Precurată stăpână, Maica inimilor deschise, Izvorne se cade iubire și milă. Ne închinăm înaintea chipului tău blând, Căutând ajutorul și ocrotirea ta. Cu inimile deschise, Ne apropiem de tine, întuitoarea sufletelor noastre, recunoscând slăbiciunile și nevoile noastre. Cu credință și speranță ne plecăm în fața Ta, Maica îndurării, intrând sub acoperământul milostiv al Harului Tău. Tu, care cunoști toate gândurile și tainele inimii noastre, Privește cu ochii de bunătate asupra cererilor noastre și asupra tuturor celor ce se roagă către tine. Precurată născătoare de Dumnezeu, împărăteasa inimilor deschise, coboară în mijlocul nevoilor noastre și dă ne bucuria împăcării cu fiul tău cel iubitor de oameni. O, Maica bucuriei, adune sub aripa ta prin rugăciunile tale, roagă-te pentru noi, copiii tăi, astfel încât inimile noastre să fie deschise iubirii și milostivirii. Ajută-ne să devenim păstori ai păcii și aleșii iubitori în mijlocul oamenilor. Mai ca înțelepciunii, învață-ne calea virtuții și al luminii, Că ne simțim pierduți în umbra greșelilor noastre, fi farul care ne îndreaptă pașii pe drumul mântuirii. Cum îngăierarea ta alină suferințele noastre și dă ne putere să depășim orice încercare. O, născătoare de lumină. Luminează inimile noastre întunecate. Fi raza de speranță în mijlocul zilelor noastre sumbre. Cu mâinile tale pline de iubire, ridică-ne de la căderea în păcat și ne adu spre comuniune cu Fiul tău, lumina lumii. Maica încrederii, Ajută-ne să depășim fricile și îndoielile. Când temerile ne cuprind sufletele, fă să simțim prezența Ta ocrotitoare. Cu rugăciunile Tale, roagă pentru cei descurajați și lipsiți de nădejde și dăruiește-le încurajarea de a merge mai departe cu credință. Precurată Maică, ocrotește familiile noastre și adule sub aripa ta. Fi pacea și armonia în mijlocul grijilor și conflictelor. Cu smerenie rugăm pentru unitate și iubire în casele noastre, astfel încât să fim mărturii ale împărăției tale pe pământ. Maica înflorerii, ajută-ne să creștem în virtuți și iubire. Ca și trandafirii ce se deschid în lumina soarelui, învață-ne să ne deschidem inimile către iubirea divină. Cu sfințenia ta, înalță-ne și transformă-ne în flori ale harului, răspândind parfumul credinței și al bunătății în jurul nostru. Maica Împăcării. adu aminte de cei bolnavi și suferinți, cu mângâierea ta, vindecătoare, atinge-i pe cei slăbiți și chinuiți. Roagă-te pentru cei aflați în spital sau în suferință acasă și fă să simtă prezența ta vindecătoare în toate necazurile lor. Maica Speranței ridică sprivirea către cei întristați și disperați, împrăștie norii tristeții și așează lumina speranței în sufletele lor. Fie adăpostul postul celor care nu au unde să-și odihnească sufletul și capul și dă-le siguranța că, sub aripa ta, vor găsi alinare și bucurie. Preacurată Maica Înălțării, ridică-ne de la slăbiciunea noastră, fă ca sufletele noastre să tânjească mereu către ceruri, iar trupurile noastre să devină temple ale Duhului Sfânt. Învață-ne să privim mereu spre împărăția cerurilor, să aducem slavă și laudă numelor Sfintei trăim, acum și purure și în vecii vecilor. Preacurată născătoare de Dumnezeu, împărăteasa inimilor deschise, primește rugăciunea noastră cu dragoste și o crotește în toate zilele vieții noastre. Amin.